o să vorbesc astăzi despre o temă mai generală și anume o să încerc să răspund la întrebarea ce este lingvistica. Este o temă destul de largă la care m-am gândit să răspund pentru că întrebarea pe care o primește orice lingvist din partea publicului nespecializat când aude că meseria pe care o are este cea de lingvist este câte limbi străine vorbești. Și bineînțeles că numărul de limbi străine cunoscute nu are neapărat legătură cu meseria de lingvist. De aceea o să încerc să arăt astăzi că lingvistica este o disciplină științifică și o să spun cu ce se ocupă ea. În afară de momentul acesta cu obiectul de studiu al lingvisticii, o să vorbesc despre tipurile de lingvistică existente în prezent și despre orientările teoretice, apoi despre începuturile lingvisticii empirice și științifice, despre prima gramatică, primii savanți, despre descoperirile epocale din lingvistică, pentru că există și așa ceva, despre începuturile lingvisticii romanice și despre un moment de glorie din istoria lingvisticii, nu o să-l dezvălui de acum, încheind cu lingvistica românească, de unde a început și unde s-a ajuns în momentul de față. Dacă ar trebui să dăm o definiție a lingvisticii, am spune că este acea disciplină științifică care are drept obiect de studiu limba sau limbajul sau vorbirea, mai pe înțeles. Sigur că în momentul în care studiem limba, ne gândim la mai multe niveluri care corespund domeniilor limbii. De pildă, domeniul foneticii care se ocupă cu producerea și percepția sunetelor, domeniul fonologiei care se referă la sistemele de sunete specifice fiecărei limbi, domeniul morfologiei care se ocupă cu structura cuvintelor, domeniul sintaxei care se ocupă cu combinarea cuvintelor, cu ordinea și relațiile ierarhice dintre cuvinte, domeniul lexicologiei care are în vedere vocabularul fiecărei limbi, domeniul semanticii care privește sensul, referința, adevărul, concepte destul de abstracte și domeniul pragmaticii care se ocupă cu utilizarea limbii în contexte concrete. Deci deja urmărind aceste niveluri ale limbii, vedem că lingvistica se ocupă cu foarte multe lucruri care corespund fiecăruia dintre aceste domenii. În momentul de față există multe tipuri de lingvistică și de aceea dacă ești lingvist nu înseamnă că te pricepi la toate. De pildă, se face lingvistică sincronică, adică lingvistica care privește momentul actual al unei limbi sau al mai multor limbi, și lingvistică istorică, cea care privește evoluția limbilor. Se poate face și tipologie lingvistică, adică acele lucruri care privesc clasificarea limbilor și asemănările și deosebirile dintre ele, sau lingvistică comparată. Se poate studia contactul lingvistic, se pot face ediții filologice urmărindu-se evoluția textelor și modul în care au arătat acestea. Lingvistica înseamnă și dialectologia, adică studiul variației teritoriale a unei limbi, și geografia lingvistică, un domeniu asemănător cu cel al dialectologiei. Există și lingvistica aplicată, acel domeniu al lingvisticii pe care îl folosim în viața de zi cu zi, de exemplu când dictăm telefonului mesaje și el poate să le reproducă după vocea noastră în scris. Sau sociolingvistică, sau lingvistică cognitivă, sau traductologie, sau etimologie, adică istoria originii cuvintelor, sau lexicografie, dicționarele și modul în care se realizează acestea. Stilistică, semiotică, analiza discursului, chiar antropologie lingvistică, adică acea disciplină care privește limbile pe cale de dispariție. Acestea sunt discipline, subdisciplине clasice, să spunem așa, ale lingvisticii, dar mai nou au apărut și alte orientări. Lingvistica computațională, acea ramură a lingvisticii care se ocupă de achiziția limbii materne sau de învățarea unei limbi străine, biolingvistica, neurolingvistica, lingvistica matematică, chiar lingvistica criminalistică, o ramură mai nouă, sau chiar lingvistica naturală, o orientare dezvoltată mai ales în Spania în momentul de față. Deci, încă o dată din această listă, se vede că cuvântul lingvistică se referă, de fapt, la foarte multe domenii și subdomenii și că, bineînțeles, a fi lingvist nu înseamnă să cunoști toate aceste domenii, ci mai degrabă o să-ți alegi unul dintre ele. În lingvistica actuală există mai multe orientări teoretice și fiecare cercetător este liber să-și aleagă unul dintre aceste domenii. De exemplu, poți alege să faci tipologie sau poți alege o perspectivă funcțională, adică acea gramatică tradițională pe care o știm de la școală. Există o gramatică a construcțiilor ca model teoretic sau gramatica generativă care e îmbrățișată de grupuri mai restrânse de cercetători. Inclusiv din acest punct de vedere al orientărilor teoretice există o mare diversitate. Aș încerca să spun câteva cuvinte despre de când și cum se face lingvistică.
Și nu există un singur răspuns la această întrebare, pentru că avem două tipuri de lingvistică. E mult spus lingvistică pentru etapa empirică, cea bazată pe observație, pentru că acest tip de lingvistică, cu ghilimele de rigoare, se face din antichitate și avem cel puțin trei tradiții. Cea hindusă, reprezentată de Panini, despre care o să vorbim imediat, cea grecească, reprezentată de Aristotel, de Zenon, de Dionysius Strax și așa mai departe, și tradiția latină, reprezentată de Varro și Vindilian la început, dar și de alții după aceea. Lingvistica, ca disciplină științifică, sigur, nu poate fi dusă atât de mult în urmă, în antichitate. Ea există ca știință din secolul al XIX-lea și momentul de început a fost în spațiul german. Deci, în Germania este spațiul în care a început să se facă pentru prima dată lingvistică în sensul științific. Primul gramatic, nu putem să-i spunem gramatician, pentru că este vorba de vremuri foarte îndepărtate în timp, primul gramatic este Panini, care a trăit în secolele al 5 la al 4-lea înainte de Hristos. Lui îi datorăm o lucrare care se numește Cele 8 cărți și este o lucrare care cuprinde 4.000 de aforisme sau sutre despre sistemul fonologic și gramatical organizate algebric. Este o gramatică a limbii sanscrite care s-a transmis oral, de aceea și această organizare pe sutre. Și Panini vorbește de 68 de predecesori pe care i-ar fi avut. Deci, practic, tradiția aceasta hindusă este absolut remarcabilă, pentru că, deși primul text păstrat este acesta, din secolul al 5-lea, al 4-lea înainte de Hristos, dacă au existat 68 de predecesori, deja înseamnă că cu mult timp înainte se făcea gramatică. Așadar, asta este prima descriere a unei limbi, prima descriere a unei limbi, a sanscritei mai precis, ca vehicul al literaturii vedice. Din păcate, ea a fost cunoscută în Europa abia în secolul al XIX-lea, prin Franz Bopp, care a și încercat să ofere o traducere și a popularizat-o în mediul european. O să trec acum la începuturile lingvisticii ca disciplină științifică. Am văzut care a fost prima gramatică și acum, la o mare distanță în timp, momentul în care lingvistica devine o disciplină științifică este plasat în secolul al XVIII-lea. În 1786, Sir William Jones publică o carte care se cheamă Limba sanscrită. El compară sanscrita cu greaca și cu latina și în felul acesta este primul care reconstituie și descrie familia limbilor indo-europene, din care fac parte majoritatea limbilor vorbite în Europa, inclusiv, sigur, româna și limbile romanice. Cu această ocazie, sau mă rog, acest moment a însemnat ceva foarte important pentru toți cei care se gândeau să studieze lingvistica și înseamnă ceva important și pentru studierea, pentru înțelegerea mai bună a relației dintre latină și limbile romanice. O să încerc, punctând aceste momente importante din istoria lingvisticii, să mă refer și la relevanța lor pentru limba română, sigur, prin intermediul limbilor romanice la început și apoi special pentru română, fiindcă ăsta va fi punctul final al discuției. Tot așa, ca moment important la începuturile lingvisticii științifice, este o gramatică publicată de Franz Bopp între 1833 și 1852, o gramatică comparată a limbilor sanscrite, zend, greacă, latină, lituaniană, gotică și germană. Deja sunt foarte multe limbi care au fost comparate și aceasta este prima analiză comparată a limbilor indo-europene. Și această carte ne ajută să înțelegem mai bine relația dintre latină și limbile romanice, bineînțeles, pentru că unele dintre limbile discutate fac parte din familia romanică, bineînțeles latina în primul rând. Despre descoperiri revoluționare sau epocale, e foarte greu să vorbești în lingvistică, fiindcă lingvistica nu e o disciplină ca medicina sau ca biologia sau ca astronomia. Dar uneori se întâmplă, foarte rar e adevărat, să găsim astfel de descoperiri și în domeniul lingvisticii. Și o să spun acum doar despre una dintre ele, care a fost foarte importantă pentru toți lingviștii, indiferent de orientare. În 1915, un orientalist ceh a anunțat că a descifrat limba hitită. Limba hitită este cea mai veche limbă europeană atestată, din secolele al XVII-lea, al XIII-lea înainte de Hristos. Avea scriere cuneiformă care încă nu fusese înțeleasă și descifrată. Iar această descoperire, de fapt mai degrabă această descifrare, a confirmat multe dintre proprietățile reconstituite ale indo-europenei, deci ale limbii care a stat la baza tuturor celorlalte limbi cunoscute, inclusiv a sanscritei.
doar în felul acesta, când există tezauri în acestea lingvistice nedeșifrate, acest tip de descoperiri pot fi considerate revoluționare sau epocale pentru lingvistică, fiindcă ele confirmă sau infirmă existența de secole a unei discipline. Și în această situație, în momentul când Hitita a fost descifrată, ea, de fapt, această descoperire a confirmat ceea ce făcuseră lingviștii în secolul al XIX-lea, reconstituind structura indo-europeană. Pentru lingvistica romanică, încercăm să ne apropiem puțin de română în felul acesta. Primul nume care probabil trebuie menționat este cel al lui von Schlegel, care a făcut primul program de studiu comparativ al limbilor romanice. El a adus în Germania studiul sanscritei și este cel care a propus o clasificare tipologică a limbilor în funcție de criterii morfologice. Este o clasificare pe care o învățăm la școală acum, limbile fiind aglutinante, flexionare, încorporante sau izolante. O clasificare care rezistă așadar de peste 200 de ani și care sigur este o clasificare foarte justă după acest criteriu al morfologiei. Un alt moment important este apariția unei gramatici a limbilor romanice în 1836, care aparține lui Friedrich Dietz. Acesta este fondatorul studiilor romanice ca disciplină academică. Și bineînțeles, spațiul în care s-a început acest lucru este tot Germania, Universitatea din Bonn. Și cel care l-a recomandat pe Dietz ca profesor la Universitatea din Bonn este tot Schlegel. De aceea am zis că numele lui e important, pentru că nu numai că a scris pentru el, ci a creat și o școală. Lui Dietz datorăm prima clasificare a limbilor romanice. El a împărțit limbile romanice în limbi romanice de est, italiana și română, sunt în această categorie, de sud-vest, spaniola și portugheza, și de nord-vest, provenzala și franceza. Aceasta este o primă clasificare științifică, fiindcă mai avusese înainte preocupări de tipul acesta, inclusiv Dante, dar sigur fără să aibă criterii științifice, ci mai degrabă căutând un model pentru italiana literară. Nu putem să considerăm clasificarea de atunci o clasificare științifică. Tot ca moment important pentru lingvistica romanică, aș menționa gramatica limbilor romanice a lui Meyer Lübke, care este bibliografia obligatorie pentru oricine dorește să studieze limbile romanice. Tot în spațiul german a apărut această lucrare, tot în limba germană, și la rândul său Meyer Lübke a propus și el o clasificare a limbilor romanice pe care o învățăm astăzi la școală. Deci dacă clasificarea tipologică datează mai dinainte, clasificarea limbilor romanice în forma în care o învățăm astăzi la școală este de la sfârșitul secolului al XIX-lea, începutul secolului al XX-lea. Lista este portugheză, spaniolă, franceză, occitană, sardă, italiană, retoromană, dalmată și, sigur, română. Am anunțat la început că o să existe și un moment de glorie în istoria lingvisticii și acest moment de glorie este ceva mai târziu, în secolul al XX-lea. El se numește structuralism și reprezentantul cel mai de seamă și, bineînțeles, cel mai cunoscut este Ferdinand de Saussure, care a ținut un curs de lingvistică generală, așa numit, publicat postum în 1916. De ce este important structuralismul? Este unicul moment în care lingvistica a impus o revoluție științifică adoptată de celelalte domenii umaniste, de antropologie prin Claude Lévi-Strauss, de teorie și critică literară prin Roland Barthes și Gérard Jeunet și chiar de filozofie prin Foucault. Structuralismul a propus o clasificare a științelor și a așezat lingvistica în această clasificare într-un loc foarte precis. A folosit conceptul general de sistem care pentru limbă, bineînțeles, dar care după aceea a fost extins și pentru celelalte discipline și a introdus niște principii care sunt folosite inclusiv astăzi în lingvistică și în alte domenii. Principii din acestea de organizare, cel de sistem, cel de ordine sintagmatică sau de principiul asociației și așa mai departe, toate acestea continuă să fie folosite de lingvistică și de disciplinele despre care am vorbit mai devreme. Acum ajungem ușor-ușor la lingvistica românească, pentru că lingvistica românească are o istorie mai târzie. Am ales să o las la final, mergând cumva cronologic pe șirul acesta al întâmplărilor.
O să încerc să vorbesc puțin despre începuturile lingvisticii românești, despre prima gramatică, primele dicționare, primul tratat de istoria limbii române, primul atlas lingvistic și despre momentul actual, care sunt în prezent gramaticile, dicționarele, tratatele, atlasele și ce putem face cu ele. Prima gramatică românească a apărut în 1757 abia, o datorăm lui Dimitrie Eustatievici Brașoveanul. Sigur, este cea mai veche descriere gramaticală de ansamblu a limbii române, fiindcă referirile la structura gramaticală mai apăreau și în alte lucrări. El și-a pus problema normării limbii, adică stabilirii regulilor de folosire a limbii, după modelul gramaticilor străine, mai precis al gramaticilor latine. Cea mai grea încercare a lui Eustatievici Brașoveanul a fost aceea de a adapta terminologia, pentru că nu exista o terminologie științifică pentru gramatică și, de pildă, nu știu, pentru pronume, ceea ce astăzi este un termen banal, aproape cu circulație largă, folosea în loc de nume. Sau, mă rog, sunt foarte multe exemple de felul acesta. Cert este că e o gramatică completă, care, bineînțeles, favorizează partea de morfologie și mai puțin partea de sintaxă, în spiritul epocii, pentru că, așa cum am spus, atenția în secolul al XVIII-lea, al XIX-lea, era concentrată mai ales către partea de morfologie și în lingvistica, dacă putem să o numim europeană, mai degrabă germană. Există și alte gramatici netipărite. Avem o gramatică netipărită, ce înseamnă netipărite în momentul în care au fost scrise, de fapt. Asta este o gramatică a limbii române scrisă în latină în jurul anului 1770. Se cheamă Institutiones Linguae Valachice. A fost editată destul de recent. Aceasta este prima lucrare în care se afirmă explicit latinitatea limbii române, de aceea este foarte importantă. Și tot în jurul anului 1770, mai precis în 1772, a fost scrisă o gramatică românească de către Macarie. Acesta nu beneficiază în prezent de o ediție tipărită, nici măcar până astăzi, dar se lucrează la asta. Știu că este o teză de doctorat la Iași și una la București, care încearcă să aducă la lumină această gramatică rămasă în manuscris la Biblioteca Academiei. Prima gramatică tipărită este o gramatică care a făcut istorie, în sensul că a apărut în anul 1780, momentul care separă convențional limba română veche de limba română modernă. Este gramatica lui Samuel Micu și a lui Gheorghe Șincai, elementa limbii dacoromane, Sive Valachiche, apărută la Viena în 1780 și apoi la Buda în 1805. Este o gramatică redactată în limba latină, care urmează, bineînțeles, principiile școlii ardelene, pentru că cei doi autori sunt reprezentanți foarte cunoscuți ai mișcării acestea. Și această gramatică și-a propus să fie explicit didactică și normativă, deci să fie folosită la școală și să arate care sunt normele limbii. Ceea ce este specific pentru această gramatică față de celelalte gramatici nepocă este afirmarea explicită și uneori chiar exagerarea caracterului latin al limbii române. Uneori anumite fenomene sunt prezentate voit prin comparație cu latina, așa încât să pară că româna este foarte, foarte apropiată de latină. Bineînțeles că este foarte apropiată, doar că în această gramatică argumentele sunt un pic uneori amuzante pentru noi astăzi, dar e foarte important că erau conștienți de latinitatea limbii române. Acum ne gândim care ar fi primul dicționar al limbii române și pentru cei care sunt mai familiari cu zona literară, eu avem o veste bună în sensul că primul dicționar cu două rânduri de ghilimele, să spunem așa, este scara numerelor din istoria ieroglifică a lui Dimitrie Cantemie din 1705, care arată ca un glosar de neologisme, ca o listă de cuvinte noi, împrumutate din alte limbi, cu definiții sumare, dar și cu indicații etimologice, adică indicații despre originea cuvintelor. Să zicem, cuvântul avocat, la acea vreme era o noutate, de origine latină, este definit ca acela ce trage pentru altul pâra cu plată. Sau comedia, cuvântul împrumutat din greacă, este definită ca figuri voroave care le scornesc râsul și închipuiesc scrisorile adevărate. Sunt multe exemple care ar merita menționate, dar
m-am oprit asupra acestora, asupra unui cuvânt împrumutat, preluat din latină și asupra unui cuvânt preluat din greacă, pentru a vedea care a fost intuiția lingvistică a lui Cantemir, care, bineînțeles, e, cum să spun, demnă de a fi studiată chiar și acum și de a fi folosită în lucrările lexicografice. Avem după aceea dicționare multilingve. La început, oamenii nu s-au gândit să facă dicționare ale unei singure limbi, ci au văzut dicționarele mai degrabă ca pe un instrument de a traduce lucrurile dintr-o limbă în alta. În 1649 avem un lexicon slavo-românesc pe care îl datorăm lui Mardarie Cozianul. Apoi, în jurul anului 1650, avem un dicționar român-latin cunoscut sub denumirea de Anonymus Carasabensiensis. Apoi, în jurul anului, aproape de anul 1700, un dicționar tot așa latin-român pe care îl datorăm lui Teodor Corbea. După aceea, în jurul anului 1700, un dicționar latin-român-maghiar, deci deja cu trei limbi, și așa mai departe. Primul dicționar explicativ, care poate fi considerat și explicativ, așadar, este lexiconul de la Buda, care a apărut în 1825. Acesta este tot un dicționar multilingv, dar ideea este că pe lângă traducerea în alte limbi a cuvintelor românești, oferă și definiții. Este un dicționar român-latin, maghiar și german, toate acestea într-un singur dicționar, care are însă și explicații despre definiția cuvintelor și explicații etimologice și în plus înregistrează cronologic sensurile cuvintelor, adică de la primul sens testat până la sensurile nou atestate în perioada respectivă. El beneficiază în prezent și de o ediție electronică, de aceea cred că poate fi mai ușor consultat mai, ca o curiozitate sau din interes științific, oricum e accesibil. Despre prima istorie a limbii române, nu putem spune că e atât de veche precum sunt dicționarele și gramaticile. Eu datorăm lui Ovid Însușanu, care a publicat în 1901 această Istoire la langue romaine, de fapt primul volum al istoriei limbii române, care a fost tradus în limba română abia în 1961. Este o lucrare care are o poziție teoretică fermă, care se delimitează ferm de teoriile anterioare și de latinism, care avea anumite exagerări, și de influența slavă, care fusese exacerbată în perioada respectivă. Ceea ce este interesant la această lucrare, ca anecdotă așa, este că al doilea volum, care privește secolul al XVI-lea, a fost pierdut în timpul Primului Război Mondial. Densușanu l-a reconstituit și l-a publicat în 1938. Trebuie să fi fost o muncă titanică, pentru că volumul acesta conține nenumărate exemple din textele vechi și probabil că ideea de a relua această muncă și de a reconstitui un volum extrem de mare a fost un moment dramatic, să zicem așa, în evoluția acestei lucrări, dar e important că a reușit să o ducă la bun sfârșit și că ea este și astăzi un punct de reper pentru cei care studiază istoria limbii române. În mod interesant, primul atlas lingvistic este cumva contemporan cu prima istorie a limbii române, dar nu îl datorăm unui cercetător român, ci tot unui cercetător german, lui Weigand, care a făcut acest atlas lingvistic român cu 67 de hărți, bazat pe un chestionar de 114 întrebări. Am pus aici și o hartă ca să vedem cum arată. După aceste momente de început, care marchează primele lucrări fundamentale în cele patru arii de care ne-am ocupat, o să vorbesc în final despre ce se întâmplă acum în lingvistica românească. Cu ce gramatici avem, ce dicționare avem, la ce le folosim, ce atlas avem și ce se întâmplă cu istoria limbii române în momentul de față. Pentru partea de gramatici actuale, sigur, punctul de reper este gramatica limbii române, cunoscută sub numele de gramatica Academiei, care e folosită ca instrument oficial de toată lumea, de toate tipurile de public, mai ales de publicul școlar, desigur, dar și de ceilalți interesați de gramatica limbii române. Au avut ediții succesive, prima în 1954, cea mai recentă în 2005 și republicată în 2008.
Este o gramatică descriptivă și normativă, aliniată, sincronă cu gramaticile de referință ale altor limbi, mai ales ale altor limbi romanice. După gramatica Academiei au mai existat și alte instrumente de tip gramatică. Gramatica de bază a limbii române, care e o gramatică mai sintetică și cu destinație didactică. Gramatica limbii române pentru gimnaziu, care e o gramatică specială pentru nivelul gimnazial, care este totuși nivelul la care gramatica se studiază cel mai mult în momentul de față. Și The Grammar of Romanian, o gramatică a limbii române dedicată publicului străin și, bineînțeles, scrisă în engleză. Sigur că în curând, nu foarte curând, dar într-un viitor palpabil, să spunem așa, va fi nevoie de o nouă ediție a gramaticii Academiei, fiindcă deja din 2005 până acum au trecut destul de mulți ani. La partea de dicționare, există o cumva o ruptură între dicționarele folosite de publicul larg și dicționarele folosite mai ales de lingviști. Dicționarul Tezaur al limbii române, sau numit chiar dicționarul limbii române, a fost încheiat în 2010 și de atunci avem o ediție foarte frumoasă, o ediție anastatică, adică o ediție care copiază fascicurile apărute de-a lungul timpului, de-a lungul ultimilor 100 de ani, de fapt. Deci avem acest dicționar Tezaur pe care îl folosesc mai ales specialiștii și lingviștii. Este un dicționar realizat la București, la Iași și la Cluj, printr-o colaborare. Și vestea bună este că el va beneficia, sau mă rog, a început deja să beneficieze de o nouă ediție revizuită, dar care va fi și informatizată. Ceea ce va permite, desigur, accesul mult mai larg la acest dicționar. Cel mai cunoscut dicționar este dicționarul explicativ al limbii române, DEX-ul, care este realizat exclusiv la Institutul de Lingvistică din București, prima ediție din 1975 și ultimul tiraj din 2016. În momentul de față se lucrează la o nouă ediție, cu totul nou, în sensul că nu se va folosi ca bază ediția existentă, ci se va relua, care sigur va fi și aceasta informatizată, pentru că în momentul actual e mai greu să folosim doar dicționarele pe hârtie. Trebuie să menționăm și că atunci când vrem să ne uităm într-un dicționar pentru a vedea formele cuvintelor și nu sensurile lor, deci formă însemnând rostire, scriere, flexiune, adică cum facem genitivul, cum conjugăm un verb și așa mai departe, dicționarul ca reper este dicționarul ortografic, ortoepic și morfologic al limbii române. Prima ediție a fost în 1982, ultima va apărea acum în 2021. Acesta este un punct de reper pentru normarea limbii române actuale, deci este dicționarul prin care practic Academia prezintă, reglementează felul în care arată limba română. Sunt peste 65.000 de cuvinte în acest dicționar, toate având informația ortografică, ortoepică, morfologică, deci scrierea, rostirea, flexiunea, dar nu și sensurile cuvintelor pe care desigur le căutăm în dicționare de tipul DEX sau alte dicționare de felul acesta. Ultimul dicționar despre care vorbesc astăzi este dicționarul etimologic al limbii române, care nu e neapărat un dicționar adresat publicului larg, dar care poate deveni interesant pentru un public mai larg, fiindcă acesta prezintă originea cuvintelor în primul rând. Este un dicționar care sintetizează opiniile etimologice exprimate de-a lungul timpului, deci opiniile despre originea fiecărui cuvânt. Până în prezent au fost elaborate 3 volume și s-a început și procesul de informatizare, care este disponibil online. Foarte puțin despre felul în care arată acum lucrările de istoria limbii române. În anul 2018 a fost publicată o istorie a limbii române, sigur doar primul volum, care se referă la perioada de până în secolul al XVI-lea. Este o istorie internă, adică lingvistică, corelată cu istoria externă, adică cu istoria adevărată, eticheta pe care o știm pentru istorie, pentru că prezintă faza limbii române încă neatestată în texte. În pregătire sunt și volumele următoare, al doilea și al treilea, deci e un proces în desfășurare. Tot la partea de istoria limbii române ar fi de menționat că lingvistica românească beneficiază de 2 lucrări cu circulație foarte largă, scrise în engleză, The Syntax of Old Romanian și The Oxford History of Romanian Morphology, care au apărut în ultimii 5 ani.
o descriere sistematică a sintaxei, respectiv a morfologiei limbii române, cu deschidere către publicul străin. În fine, pentru partea de, tot pentru partea de istoria limbii române ar fi de spus că există o grijă constantă pentru editarea textelor vechi, multe dintre ele rămase în manuscris, cele mai multe la Biblioteca Academiei Române, și ca un reflex al acestei preocupări, aș spune două vorbe despre Crestomația limbii române vechi, o lucrare în curs de elaborare la Institutul de Lingvistică, din care au apărut până acum două volume, ultimul în 2020. În fine, ultima idee de astăzi ar fi aceea a atlaselor dialectale. Ați văzut că tradiția atlaselor începe la începutul secolului al XX-lea. Acum sunt atlase lingvistice de foarte multe feluri. Cele care sunt acum în curs de elaborare sunt Atlasul Lingvistic Român pe Regiuni Sinteză, o lucrare care se folosește de atlasele regionale precedente și sintetizează aceste informații într-un singur volum, sigur sunt mai multe volume, dar într-o singură carte, să spunem așa, și de Atlasul Limbilor Europei, care a început să fie publicat în 1975, care are până acum 9 volume. Acesta a fost primul atlas lingvistic care s-a informatizat, acum sunt mai multe atlase lingvistice informatizate, dar acesta a fost primul. Am încercat să trec puțin prin istoria lingvisticii în general și prin istoria lingvisticii românești și am văzut că lingvistica a avut ca punct de pornire studiul empiric al limbii sau al limbilor, observațiile celor care nu erau neapărat lingviști de meserie, dar care vedeau că există anumite particularități ale unei limbi sau anumite asemănări între mai multe limbi. În prezent ne-am îndepărtat mult de acest punct de pornire. În prezent, lingvistica e o disciplină științifică cu o mare diversitate de domenii și de orientări, iar lingvistica românească, deși a început mai târziu față de celelalte tradiții europene sau non-europene, vedem că momentul de față este perfect sincronizată cu orientările internaționale și că lucrările publicate în România răspund exigențelor internaționale. Thank you.